zicea societatea că-s proastă. O masă are patru picioare, o pisică are patru picioare, deci o masă e pisică. Noi nu suntem liberi, ni se creează iluzia de libertate și ni se creează iluzia de fericire. Noi eram obișnuiți cu un cod civil de pe vremea lui Cuza Vodă. L-a folosit și Carol I, l-a folosit și noi, până mai adineam. Bună ziua, ce mai faceți? A început și al doilea an de când muncim la acest post nou de televiziune, încă prospătură, deși a trecut un an foarte repede. Eu mereu vă spun că foarte mulți costănțeni, ce faceți, domnul Haleț? V-am văzut la televizor, la Litoral TV, așa, nu? E important că lumea se uită, probabil că îi atrage, că e o prospătură, dar imediat după chestiunea asta, ce, domnul Haleț, am văzut, faceți o emisiune acolo, mi-a plăcut emisiunea. Aveți așa un fel interesant de a face emisiune, atingeți multe aspecte, zic, hai, mulțumesc. Cred eu în sinea mea că e așa de complezență, știi cum spune lumea, vai, dar ce frumos arătați la vârsta dumneavoastră, adică, da, mulțumesc. Săptămâna asta am fost la Universitatea Ovidiu, am stat de vorbă cu fostul rector, cu domnul Ciupină. Domnul Ciupină, o personalitate a Constanței, a dezvoltat și a condus Universitatea Ovidiu bine de tot, crescând foarte tare. Orașul Constanța merita să aibă o universitate. N-aveam decât un institut pedagogic, dacă țineți minte, vai de capul lui, 2-3 anișori pe acolo. Acum avem o universitate, orașul Constanța este orașul meu. Sunt constanțean și dacă cumva te iei de Constanța, s-ar putea să mă simt lezat și să reacționez foarte urât. Dacă te iei de mine sau de familia mea, protestez așa, de bun simț. Dar dacă te iei de Constanța, mă doare rău de tot. Și atunci orice realizare, cum e această universitate, Ovidius în Constanța, care este foarte puternică, e foarte mare, noi... cetățenii din Constanța nu simțim că în oraș la noi este o mare universitate, mai sunt câteva spiruharet, mai sunt câteva instituții superioare de învățământ superior, dar această universitate, Ovidius, le domină, clar, este serioasă, sunt mulți oameni, cum se cade acolo, care lucrează mult. E greu să muncești în învățământul superior. E greu în general să fii pedagog, să fii educator. Trebuie să ai un comportament altcumva decât ceilalți. Este continuarea părinților. În momentul când te duci într-un mediu universitar, cei care au grijă de viitorul plăpând al tinerilor care se oferă, își oferă o mare parte din viață acolo, trebuie să fii foarte atent cu ei, trebuie să fii realmente nu numai profesor, nu numai cadru didactic, trebuie să fii și un model, un model de comportament pentru tineri. Tinerii își aleg la vârsta aceea modele și nu prea avem modele, știți, pe societatea românească acum modelele sunt caragioase, sunt exagerate, sunt greșite. Singurele modele adevărate pot fi în învățământul superior. Constanța are această universitate, Ovidius, l-a avut rector pe acest domn Victor Ciupină, un fizician, un profesor, am stat cu dânsul de vorbă aproape o oră și m-a fermecat, m-a făcut să cred că, într-adevăr, astăzi fizica este fizica și altceva nimic. Ușurința cu care dânsul încerca să mă convingă că matematica astăzi nu mai e bună de nimic, că restul orice altceva decât știți. Fiecare profesor la rândul lui zice că bucățica lui e importantă, restul celelalte n-ar trebui băgate în seamă. Într-adevăr, fizica are astăzi posibilitatea prin aparate, prin studii, prin cercetări să cultive ceea ce vor oamenii. Fizica este singura prin aparate și prin experiențe să dea certitudini viselor oamenilor. Puh, ce frumos știe să răspundă domnul Ciupină Victor despre faptul că habar n-are cum vine gravitația și de unde vine ea. Ce fermecător, dați seama, să prinzi la el în curte acolo un fizician care e om de știință, care e mare profesor.
și să-i spui tu cu naivitatea inginerului Gigi Haleț că nu, cum să vă spun, că nu înțelege exact cum e cu fotonul, cum e cu lumina asta, ce ea va să zică lumina. Și e interesant să vezi cum fizicienii stau să se gândească cum s-a făcut lumea prima dată așa dintr-o particulă care nu era particulă, din ceva, pentru că ei nu știu să explice decât dacă există particula și unda de energie care îi dă acelei particule mișcare. Dacă nu e particula și nu e unda, nu există. Deci fizicienii sunt materialiști. E, aici peste fizicieni, mai e ceva. În concluzia acestei discuții cu domnul Ciupină, Victor a fost, fără să-i o spun, eram la dânsul acolo, că pare mi se mie că acum biserica se străduiește să fie un pic mai deșteaptă decât fizica. În ce sens? Biserica începe să înțeleagă rezultatele cercetărilor științifice care ajung să uluiască lumea. Cum poți în clipa asta, dacă iau un telefon acolo pe două fire, deschid telefonul prin satelit și văd exact ce e în America. În momentul ăsta este extraordinar. Biserica înțelege că există chestiunea asta și știe că mai e încă ceva. Cei care lucrează numai în fizică și numai în domeniile cercetării științifice, înțeleg ei cum e cu dacă e obiectul, dacă n-au găsit particula, nu există gravitația. E, în afară de particula aia și de undele care o fac pe particula aia să se miște, să capete energie în ea, mai e ceva. Foarte greu să-l pui pe acel ceva într-o formulă matematică. Da, trăim niște vremuri extraordinare. Curiozitatea noastră poate fi satisfăcută și într-un laborator de fizică, nu numai într-o emisiune cu chiloții în mână și cu țâțele goale. E vina noastră că nu știm să vă facem pe dumneavoastră să fiți atenți atunci când vă vorbesc eu despre fizicieni, despre Ciupină Victor, despre Universitatea Ovidius, unde sunt convins că se întâmplă astăzi lucruri atât de interesante și atât de plăcute, deși studentele nu umblă cu chiloții în mână și profesorii nu scuipă pe jos. Asta e. Probabil că o să vină o etapă când o să ne săturăm de tabloide și de prostii și de lucruri care nu fac cinste nouă oamenilor. N-am văzut până acum niciun iepuraș, niciun lup să se ducă la nu știu ce firmă de masaj care are lupul junghi. Mă rog, noi probabil că suntem mai deștepți decât lupul și mai deștepți decât iepurașul. Va trebui să și demonstrăm chestiunea asta. Pentru că v-am spus și încerc acum să vă nominalizez persoane care îmi spun că se uită la Litoral TV, cum a fost domnul Ciupină Victor, care mi-a zis: domnul Haleț, văd emisiunea Litoral TV, văd emisiunea dumneavoastră, chiar o urmăresc și îmi face o deosebită plăcere. Vă mulțumesc, domn profesor. Trebuie să recunosc că sunt bucuros. Ce pot să zic altceva? Mă străduiesc să fac emisiunea asta cu ce frumos e la noi, la Litoral TV. Foarte interesantă, deși ultimele 2 săptămâni au fost exagerate. I-am băgat prea mult în seamă pe secuii care vor să joace cu stegulețul și mie îmi pare rău că n-am un steguleț secuiesc, că m-aș fi jucat și eu cu el acuși. Doar că vă aduc aminte că primarul din Mierculea Ciuc ieșise din minți. Vreau să vă spun că eu aici am voie să-mi ies din minți, sunt un simplu spectator ca și dumneavoastră, sunt un simplu cetățean. Pot să fiu indignat, el n-are voie. Câtă vreme ești autoritate publică și ai responsabilitatea de primar, n-ai voie să îți pierzi mințile. Dânsul spunea: aici la noi, Mierculea Ciuc, n-are voie nimeni să lucreze decât dacă știe limba maghiară.
Și am fost aproape o emisiune întreagă supărat pe declarațiile astea. Tembele, noi românii niciodată n-am interzis nimănui să muncească, să viețuiască în România, decât dacă știe românește, niciodată noi românii și nici Constituția noastră. Și mi s-a părut deplasată această chestiune și mi s-a părut deplasat faptul că noi, ca nație, ca stat, ca legiuitor, ca autoritate, nu luăm de urechi, nu-i dăm amendă. Și mi-aduceam aminte că v-am spus, pe mine milițianul pe stradă supărat sau certat de soate, să mă oprește, îmi dă amendă. Păi nu-l oprește nimeni, nu-i dă amendă. Zic, măi, Hanes, dar nu cumva greșești tu, dar nu cumva ăsta săracul, chiar are dreptate la el acolo unde foarte mulți vorbesc maghiara. N-ar fi bine, n-ar fi chiar obligatoriu, că dacă vrei să te angajezi acolo, la judecătorie, la poliție, la prefectură, la, cum să vă spun, atașat de presă, la cadastru, la primărie, n-ar fi obligatoriu să vorbești limba maghiară, poate greșești tu. Și m-am dus și m-am uitat ce zice legea. Legea administrației publice locale, articolul 15, zice așa. În unitățile administrativ-teritoriale în care cetățenii minorității au o pondere de peste 20%, deci nu majoritari, acolo, în localitatea aia, există o minoritate care are peste 20% din numărul locuitorilor în cadrul aparatului propriu al consiliilor locale sau județene, în compartimentele care au atribuții privind relații cu publicul, vor fi încadrate și persoane care cunosc limba minorității respective. Și. Deci vor fi încadrate și persoane care cunosc limba minorității. În lege zice că pot fi încadrate, când minoritatea este peste 20%, pot fi încadrate și persoane care cunosc limba minorității. Este legea administrației publice locale la articolul 15. Deci legea nu zice vor fi încadrate numai persoane care cunosc limba minorității. Zice și, e normal ca într-o primărie sau într-o activitate publică, relație cu publicul, unde minoritatea este mai mult de 20%, să găsești pe cineva care știe limba, da, maternă. Noi nu obligăm, din păcate, noi nu facem prin limba educației, prin legea educației, o etapă obligatorie în viața unui copil de altă naționalitate decât română să poată să învețe bine limba română. Și cred că greșim. Cred că greșim. Un copilaș născut în Harghita sau în Covasda, din părinți maghiari sau secui, îi este foarte greu la școală să învețe și român. Ce fel de problemă? Noi nu-l obligăm. Noi nu-l obligăm. E normal să știe, să zică tatăl nostru limba lui Măsa, să vorbească cu tasul, dă și mie mingea aia sau hai să mergem la film. Dar când termină școala și ar putea, de exemplu, să lucreze în locul lui Fimiu la nu știu ce mare firmă, nu mai poate, că el știe numai maghiara. Și va lucra săracul numai acolo. Este o mare greșeală pe care probabil familia lui o face. Noi, ca stat, greșim. Noi, ca stat, greșim că nu-i creăm posibilitatea, eventual obligându-l. Bă, dacă nu vezi românește, nu-ți dau halviță. Bă, dacă nu vezi românește în clasa 1, în clasa 2, în clasa 4, el nu-și dă seama atunci. Tasul mă, s-ați ocupați cu vaca, cu ce au ei pe acolo, așa, cu cartofii. Și uită, crește copilul în curte acolo cum au crescut toate generațiile. În momentul de față, în România, cetățean român și să nu știi românește, nu vreau să dau acum exemplu rușilor. Rușii nu dă mult. Putin, în Duma de Stat, a zis, alo, aici, în Rusia, toți cetățenii sunt ruși. Și gata. Nu vă place? Pajdom, zit, valea! Grecii știți bine, de ani de zile. În Grecia, numai greci. Noi românii mai drăgălași. Noi nu suntem nici în Germania, dar nici în Rusia,
dar nici în Grecia. Noi românii spunem, bă, ce ești tu, maghiar? Aghiar să trăiești. Ce ești tu, secui? Secui să trăiești. Cred că greșim, cred că greșim față de ăștia mici. Ăștia mici ar trebui obligați să învețe românește pentru mai binele viitorului care poate fi inginer, poate să lucreze. Nu-și găsește cu limba maghiară unde își găsește el de lucru în România. Greșit. Mă rog. Întotdeauna colectivitatea, statul, patria, țara, poporul, cum vreți noi asta, Constituția, guvernul, președintele, trebuie să fie mai deștept decât familia ta, să te ocrotească, să aibă grijă de tine. Cred că noi greșim. Bun. Nu mai mă întorc niciodată la chestiunea asta, intrăm în tematicile noastre simpatice, drăgărașe, vreau să vă uitați cu plăcere la emisiune, să nu ziceți, aoleo, iare Gigi Hanes la televizor cu ce frumos e la noi, iare supărat ăștia pe unguri. Pe cuvântul meu de onoare, dacă sunt eu supărat pe unguri. Încercam să vă explic, să ne lămurim împreună, de ce sunt ei supărați pe noi. A doua chestie, săptămâna trecută am vorbit aproape toată emisiunea de Schengen. Și nu vorbim atât de Schengen, când dacă intrăm în Schengen, bine, sigur că ar trebui să fim și noi, pentru că dacă suntem în Uniunea Europeană, dacă suntem în NATO, etapa Schengen și etapa euro sunt etape normale. Dacă am mâncat ciorbiță, toată lumea urmează să mâncăm și noi felul 2. Mâncăm ciorbiță cu toată lumea, când vine felul 2, românul și bulgarul n-are dreptul la felul 2, mănâncă numai ei la felul 2, deși suntem la aceeași masă, ne îmbrăcăm la fel, ei mănâncă și felul 2, România și Bulgaria nu mănâncă felul 2 la aceeași masă comună, unde toți am dat banul ca să funcționeze acolo, nu mănâncă românul și bulgarul că nu s-au spălat pe mâini sau că neamțul s-a spălat mai des pe mâini. Urât din partea lor, asta încercam să vă spun, urât din partea lui doamna Germania și nu mă așteptam ca șeful milițienilor din Germania, un căprar de norocini, nu știu cum îl cheamă, avertizează el România, adică, bă, alo, tu l-avertizezi pe milițianul din Cocelac, bă, băiatule, dar tu care ești șef de milițieni astăzi, deci ai tu treabă în Germania acolo, mă avertizezi tu, bă, la nivel de stat, bă, băiatule, m-am simțit eu, nu știu cum, așa, ciudățel. Germania e o doamnă a Europei. Germania este o doamnă a lumii. Are comportamentul și al ei ca stat și al cetățenilor plin de demnitate și de lucruri grozave. Toți am vrea să fim nemți. Nu s-a putut. Ce să-i fac eu? Taică meu că m-a născut în Coiciu și cu maică mea împreună acolo. Așa. Ce să fac? Na. Nu m-a întrebat dacă vreau la Berlin, nu m-a întrebat nici dacă vreau un Coiciu. Așa s-a nimerit acum. Mie îmi place mai mult că m-am născut în Coiciu și sunt costănțean și sunt român. Cred că m-aș fi plictisit în Germania îngrozitor. Păi să-l convingi pe Haleț să se culce în fiecare seară la 8 și 5, să se scoale fiecare dimineață la 5 jumate, să se ducă să-și ia mașina din același loc, să se ducă în același, să lucreze totdeauna numai așa, în dreapta, și să se uite la televizor numai sâmbătă, jumătate de oră, cred că turbam de furie. În Germania totul e ordonat. Totul e pus la punct. Plăcerea de a căuta jumătate de oră cheile când pleci de acasă și le găsești după aia în frigider, n-ai să o găsești în Germania niciodată, chestie care pe mine mă pune pe gânduri. Am fost în Germania câteva ori, nu cred că mi-aș dori să fiu acolo, cred că mă bucur mult de tot că sunt român. Românul are așa un fel al lui haios. Am vrut să vă citesc în adevărul de weekend, acum două săptămâni, a fost o chestie interesantă și n-am reușit eu să vă aduc aici, dar vă spun că poate mă credeți pe cuvânt, nu vă spun chiar cuvânt cu cuvânt, ambasadorul
Americii a plecat. În România ăștia nu stau decât câte 3 ani. Și este la el acasă, în America, acolo. Și tocmai președintele și cei care conduc America au schimbat-o pe Madame Hillary Clinton. Nu mai este ea șefa politicii externe. E un domn înalt, frumușel. Și ăsta acum își pregătește echipele, își pregătește politica externă a Americii. Până între alte multe sarcini ale lui este să trimită un ambasador la București, al Statelor Unite. Era normal ca fostul ambasador, Gitenstein, să se întâlnească cu acest Kerry și să-i zică cum e pe România, ce s-a mai întâmplat. Cred că nu vă așteptați. Acest fost ambasador al Statelor Unite al Americii la București i-a spus actualului șef al politicii externe de Statele Unite că nu există în lume oameni mai plăcuți, mai inventivi, mai simpatici, mai buni, mai pregătiți cum sunt cetățenii din România. Și vreau să vă spun că sunt convins că n-a făcut-o cu niciun fel de interes, el și-a terminat mandatul aici. Îl informa pe noul șef al diplomației din America despre ai grijă ce ambasador trimiți în Statele Unite, că românii sunt uite așa, uite așa, uite așa. Și citeam toată fraza din discuția lor de acolo, n-am găsit niciun dubiu în afirmațiile fostului ambasador al Statelor Unite. Mi-a crescut inima mult de tot. Și trec peste faptul că mie nu-mi place de americani acum, că nu fac nimic către România. Nu fac nimic. Noi românii ne-am dus către Statele Unite cu inima deschisă, așa. Subțire, slab. Și s-ar putea ca declarația asta a ambasadorului către actualul șef al diplomației să fie de complezență, așa, să fie diplomatică. Nu cred. Dar și dacă ar fi așa, mă bucură că un tip deștept n-ajunge ambasadorul Statelor Unite decât dacă ești bine echipat la mansardă și dacă știi să vorbești în situații dificile. De ce vă zic acum de ambasadorul ăsta? Pentru că duminica trecută la televizor, eu urmăresc cu multă plăcere emisiune la ProTV, se cheamă După 20 de ani, în care trei ziariști foarte isteți reușesc în fiecare duminică dimineață să-mi pună mie la dispoziție într-un program TV o analiză de o oră cu o persoană importantă. Și acum s-a nimerit să fie ambasadorul Germaniei la București. Și asta îmi place la emisiunea asta, pentru că reușesc în fiecare săptămână să aducă personalitatea care mă roade și pe mine. Bănuiesc pe mulți români. Și pe domnul ambasador al Germaniei l-au înghesuit băieții ăștia trei, toți trei foarte buni zeu. Realmente l-au înghesuit. Și n-a reușit ambasadorul Germaniei să motiveze poziția Germaniei, cum că ar fi supărată pe România acum, cum că România încă e coruptă, cum că România și-aș pe dincolo, cum încă parcă nu e bine să intre România în Schengen. Acum l-am ascultat pe domnul ambasador al Germaniei. Subțire, subțire. N-a reușit să mă convingă. N-a reușit să răspundă. Erau întrebări la care nu răspundea. Bătea câmpii. Bătea câmpii. Știi, ăștia îl întrebau ce e grâu și ăsta spunea, grâu nu e ca, cum e castravetele. Castravetele e mai lung și e mai verde și poate fi tăiat feliuțe și poate... Domnul, alu, alu, nu vă supărați. Grâu. E, lasă, domnule. Grâu. Grâu, sigur că e, dar castravetele... Băi, nea, ambasadorul Germaniei, să te încolțească trei băieți care la sfârșit când și-au luat la revedere, domnul ambasador al Germaniei zice, mi-a spus întrebări dificile. Păi ce să spună, bă, ce să spună? Ce să spună, bă? Și mi-a plăcut mie, nu vreau să vă plictisesc, v-am promis că e ultima dată când discutăm de ăștia, mi-a plăcut o chestie care am spus-o și noi în emisiune aici. Senzația mea că ne dau ăștia flit așa și sunt supărați pe noi, că nu ne mai trezim interes. Mă întreba băieții ăștia, domnul ambasador, ce știți? România vrea să privatizeze CFR Marfă. Din câte știți dumneavoastră, există
Doi ce bani ei și în România au luat de la Romtrans aproape tot, acum câțiva ani de zile. N-ar fi bine, doi ce bani să ia CFR Marfă și domnul ambasador a fost sincer. Mai rar când un ambasador e sincer. Zice, domnule, nu. CFR Marfă, România nu trezește niciun interes niciunei firme din Germania. Nu prea mai aveți oferte așa să-și dorească firmele din Germania, să-și dorească așa câte o perlă. Deci recunoașteți, domnul ambasador al Germaniei la București, recunoașteți, Germania nu mai are niciun interes în România, nu? Păi bă, băieți deștepți, bă, Europa asta aristocrată și bogată, mă. Dacă ați atras-o pe România în cursa asta, hai vino în Europa, hai vino în Europa, și am venit ca proștii, că, mamă, ce bine o să fie, stăm și noi la masă cu aia deștepți și bogați, și când să stăm la masă, alo, sunt locurile ocupate, băi, alo, România, alo, Bulgaria, băi, bine că ați venit la masă cu noi, dar nu mai aveți scaune, lasă că mai veniți odată, păi nu vă e rușine, mă? Voi credeți vreodată că un român, vreodată sau un bulgar, s-a gândit vreodată că intrând în Europa nu o să ne fie bine? Unde-i străduința voastră de a ne dezvolta, de a căpăta încredere în noi, de a înțelege noi toți că am intrat în Europa și am făcut bine chestiunea asta? Nu vă dați seama ce greșeală faceți? Nu vă dați seama ce tensiuni creați în jurul României? Noi în continuare, iată, prin cuvântul în Parlament al președintelui Băsescu acum, noi românii în continuare vrem în Schengen, noi românii în continuare vrem să muncim alături de capitalele deștepte ale Europei. Și voi ce faceți? Pe voi vă frământă ce alegeri aveți voi acum, cine care iese la putere, stânga, dreapta, asta vă interesează pe voi acum? Eram până de curând îngrijorat și nemulțumit de liderii politici și de cei care conduc România. Nu pot să spun că sunt încântat, dar parcă sunt mai liniștit puțin. Și liderii și persoanele importante care conduc Europa acum sunt de nivelul celor din România. Păcat, s-ar putea să fie un efect al faptului că democrația în sine nu cultivă vedete. Democrația nu are nevoie de personalități. Democrația are nevoie de voința poporului. Voința poporului poate să fie în anumite momente greșită, poate să fie într-o anumite momente sensibile sau, cum să vă spun eu, nu neapărat foarte deșteaptă, așa. Doar faptul că ceri sprijinul popular e mare lucru în democrație, dar ea poate să nască efecte ciudate, ca acelea pe care le vedem acum în Europa. Când Europa s-a hotărât să pună un președinte, știți că Europa are și un președinte în afară de Barroso, Barroso e un fel de șef de guvern. Când Europa s-a hotărât să pună un președinte, a pus unul săracu acolo, un pisicuț așa, îl mai știți minte? Van Rompuy, micul cu ochelare așa, nu supără pe nimeni. E și el acolo, un băiețel. Au pus-o pe o doamnă care este șefa externelor, șefa diplomației din Europa. Nici nu știți cum o cheamă. Nici nu știți că există. Nu mai e nevoie de personalități puternice. Curios. Să fiu eu mai liniștit că șefii mei de la București sunt slăbuți doar pentru că și șefii din Europa sunt slăbuți? Nu știu. Vreau să nu mai las ce adunasem eu pentru dumneavoastră aici și vreau să vă zic, să vă arăt. Primăvara acum, mi-aduc aminte că maică mea începea să mă bată la cap, să începem să mâncăm de-astea verdeață proaspătă,
că schimbă sângele. Și eu, băiat cu minte, ce spune? Mai ales că taică mi-a insistat foarte clar și a zis, băi, băiatul, ce-ți dă măta, e bun. Să rămână tată, gata, adică dacă dădeam semne că sunt mofturos, că vreau prăjituri, dacă a zis tata, stau la masă, ce-ți dă măta, e bun. Fără comentarii. Și al doilea mare îndemn, care încă îl mai țin minte de la părinții mei, dacă cineva te-a invitat la masă, ți-a dat să mănânci, mănânci tot, nu faci mofturi, spui să rămână, pentru că cineva s-a străduit să cumpere, să pregătească, să muncească, să te omenească, să-ți ofere și tu nu ai atunci decât un singur lucru de făcut, să mănânci și să spui, vai, ce bun a fost, vă mulțumesc foarte mult. Chiar dacă acum îți dă urzici. Cum să spui, păi, nu mănânc urzici, eu vreau cartofi prăjiți. Bă, băiatule, fiecare zi vrei cartofi prăjiți, vai de capul tău. Astăzi ți-a dat măta urzici, urzici mănânci. Pentru că ce-ți dă măta e bun și pentru că știu părinții tăi. Și acum vreau să vă citesc ceva. Am găsit într-o chestie deșteaptă. V-am mai spus eu de ei, Huffington Post, una din America, de ăștia deștepți, că ăștia deștepți acum toți sunt în America. Știi că era o vreme când erau toia deștepți, erau la Moscova. Acum aia deștepți sunt ori în America, ori cercetătorii britanici. Citesc și eu ce au zis aia în America și ce au zis cercetătorii. Nu, nu-i glumă chestia cu Moscova, voi n-ați apucat anii aia de 50, 60, 70, tot ce era pe lumea asta era făcut de niște ingineri ruși, nu știți voi, tot, tot. Chiar circula o glumă atunci că, băi, voi știți cine a făcut lumea? Nu! E, cum? Lumea e făcută de Dumnezeu și doi ingineri ruși. Asta mai glumeam și noi, ce naiba să face. Și acum ia să vă zic eu ce au cercetat ăștia, Huffington Post. A făcut un top al alimentelor care trebuie să le consumi la început de primăvară. Ca să poți să te duci în sezonul cald, puternic. 5. Primele. Pe locul întâi, mă așteptam. Pe locul întâi, varza. Și o să vă mai spun de ce. Varza e plină de potasiu, fibre, vitamine A și C. Varza este unică prin faptul că are o doză semnificativă de calciu. Deci mâncați varză, fraților, în fiecare zi. Nu numai varză, dar de câte ori aveți ocazia, că e proaspătă, că e la cuptor, că e cu carne, că e fără carne, că e cu roșii, fără roșii, că e murată, că e stoarsă, că e varză, niciun fel de problemă. Pe locul 2, la americani, Huffington Post, da? Praz. De unde știu ăștia de praz? Cred că e tradusă la noi. Cred că îi zic altfel, ăștia, mă rog. Prazul pe locul 2 spun americanii că primăvara are o aromă mai discretă decât ceapa, dar este delicios. Are antioxidanți care luptă cu cancerul, deci prazul, nu râdeți de ei, nu faceți mișto de praz. Este un aliment foarte versatil, bun la orice, încearcă să-l folosești în cât mai multe rețete. Bagă praz în ce vrei tu și în prăjituri. Pe locul 3 și aici cred că o să vă surprindă, Napul, nap, nap, nici nu mai știți de el că există. Face parte din aceeași familie ca și varza Calais. V-am zis eu că există o varză deșteaptă, varză Calais. O să vă aduc să o vedeți odată și cu brocoli. Brocoli, chestia aia, verde, dar are niciun gust, dar este foarte bună. Mâncați din când în când brocoli, că este extraordinar de bun. Știm deja că aduce multe beneficii organism. Deci napul face parte din familia asta cu varza Calais, foarte scumpă, și brocoli, iarăși scump. Napul nu e scump, e pe locul 3 după varză, praz, nap. Acum, primăvara, ca să fim forțoși toată vara, să se uite gagicile după noi, vara pe plajă și mamă, uite la ăla, să vede că a mâncat praz mult, știi, așa, ma. Napul este bogat în potasiu, fibre, vitamina C, chiar și frunzele de nap sunt bune pentru o dietă. Au și calciu și vitamina K. Pe locul 4, surprinzător, surprinzător de ce vă spun, noi suntem obișnuiți cu piețele pline primăvara. Și nu ne mai dăm seama că oferta asta extraordinară ne este la îndemână, o ignorăm. A, ce mai eu acolo mănâncă o chiftea, acolo niște cartofi prăjiți. Bă, copii, primăvara începeți cu
Pe locul 4, Ridichia. Nu râdeți de ea. Ridichia, ușor picantă, la fel de plină de fibre, vitamina C, potasiu, poți să o consumi cu încredere, are puține calorii, o poți include în orice salată de primăvară. Și adevărul că românul taie ridic, dar nu numai aia mică, drăguță și roșcată, și aia neagră, și tot ce înseamnă ridic, ras puțin, pac, pac, cu puțin ulei, cu puțină lămâie acolo și o salată de ridic este extraordinară. Tot ce poate fi natural, tot ce poate fi acum primăvara, puneți mâna pe ele și păpați-le. În ordinea varză, praz, nap, ridichia. Și pe locul 5, zic americanii, anghinarea. Anghinarea nu prea o știm noi, e plină frunze așa frumoasă, o să vă aduc o dată una să o vedeți. E inclusă în primele, v-am mai citit o listă aia și o să vă mai aduc, există o listă cu primele 50 de alimente sănătoase din toată lumea, da? E, anghinarea este și ea acolo și pe bună dreptate. Este în primele 10 alimente antioxidante. Deci dacă mănânci chestiile astea, voi auziți antioxidant. Ce înseamnă asta? Aruncă niște... nu intrăm în detalii chimice, medicale în organism, dar cu ce s-a adunat toxine în organism, trebuie să-i dai posibilitatea organismului să se lupte cu ele. Și atunci dacă nu-l ajuți cu alimentație, cu ce l-ajuți? Organismul singur nu are de unde să-și ia armele, să se bată cu tot felul de tâmpenii. Ați văzut pe la televizor, până și laptele acum de curând era plin de o substanță cancerigenă. Deci nu le ignorați pe astea. Și care venea pur și simplu doar din faptul că vaca toată iarna a mâncat nu știu ce furaj, ușor mucegăit, ușor prins acolo. Astea rămân. De acolo, de un furaj, de pe câmp și ajung până la noi, prin lapte, prin brânză și atunci organismul zici, mamă, băute o cană de lapte direct de la vacă, o tâmpenie, o prostie, o prostie, vaca aia putea să fie plină și de hepatită și de aceste tâmpenii din furajele ude și mucegăite de peste iarnă. Trebuie cineva să ne păzească pe noi. Și atunci, dacă instituțiile statului, să spunem că tocmai se odihneau într-o zi și au ajuns astea către noi, cine te mai apără pe tine când substanțele astea nocive au intrat în organism? Dacă tu ai avut grijă, primăvara să mănânci verdeață de asta, să mănânci semințe, să mănânci cereale, să nu mănânci numai carne și cartofi prăjiți. Adică ajută-ți organismul prin odihnă, prin liniște, ajută-ți organismul uitându-l la Litoral TV, că dacă te uiți la Litoral TV, la ce frumos e la noi, te liniștești așa, bun. Citind asta, lista asta de la americani cu primele 5 pe care le recomandă ei, topul alimentelor trebuie să le consum la început de primăvară, de-aia nu-mi place mie de americani. Pe unde sunt urzicile, bă, copii? Voi la New York, pe lângă gard, nu cresc urzici? Mai de capul vostru, bă. Păi dacă nu mănânci acum ștevie, bă, americanule, nu mănânci urzici, nu mănânci spanac. Fac ceva pe lista asta ta, mă, băiatule. Pare rău. O să-i trimit lui Huffington Post ăștia emisiunea noastră în care noi spunem ce trebuie să mâncăm. Ce mâncăm noi românii de ani de zile? Ce mâncăm noi de ani de zile de români, bă? Poate de-aia noi n-am făcut bomba atomică să o dăm nicăieri și voi prima dată când ați făcut-o ați și dat-o undeva așa până în Japonia. Erați voi supărați pe japonezi. Ați să vă zic, apropo de bombă atomică, o chestie extraordinară, am găsit eu într-un ziaruț. Ia uite cum e aici. Nu vă vine să credeți, nu vă vine să credeți. După ce un inginer american, Bush îl chema pe ăla, principalul organizator al proiectului Manhattan, proiectul Manhattan era să facă bomba atomică, să o arunce acolo. Așa. A explicat cum funcționează bomba atomică, un amiral de la americanul din momentul ăla, William Leahy, unul din principalii comandanți militari americani în cel de-al doilea război mondial, îl asigură pe președintele Truman cu privire la efectele acestei noi bombe, bomba atomică, nu știa nici dracu de ea. Spunându-i în felul următor, cea mai mare tâmpenie cu care ne-am pierdut timpul este asta cu bomba atomică. Bomba atomică nu va exploda niciodată. Asta era William Leahy, unul din principalii comandanți militari americani din al doilea război mondial și spunea președintelui Americii din vremea aia, lui Truman, Harry Truman, vă aduceți aminte de el până.
Că e țeapă, că pierd vremea cu bomba asta atomică. Și spune asta, nu va exploda niciodată și nu vă spun asta ca un neavenit, ci ca un expert cu explozibili. Eu cu asta mă ocup. Săracul, vă dați seama, uneori ce greu e să fii primar la Năvodari, probabil, sau președinte al Americii, s-a spus pe la deștept, deci el a pregătit, vedeam, cu explozibili, comandant militar care zice, domn președinte, nu vă jucați cu bomba asta că nu, nu o să aibă efectul ăsta așa. Ce decizii trebuie să fii în stare să iei când ești șef? Cât stâmpiți trebuie să asculți și cum iei sau nu iei decizia ai de capul. Bun. Cum eu întotdeauna vreau să vă citesc din Enciclopedia Înțelepciunii, o să vă citesc acum un capitolaș. Ferește-te de invidie. Mai mult trebuie să ne ferim de invidia prietenilor decât de gândul rău al dușmanilor. Nu vă vine să credeți, așa? Nu invidia pe nimeni ca sfat, căci invidia nu folosește practic la nimic, nu te ajută. Când zici, uite, bă, ce mașină și-a luat nenorocitul, știi, și îl invidiezi pe vecinul tău, străduiește-te, mă, să-ți iei și tu una. Când vezi că băiatul, vecinul tău a ajuns la facultate, zici, uite, bă, și băiatul ăsta, de ce n-ai avut grijă de băiatul tău? Asta spun ăștia acum, ai grijă, invidia nu ajută la nimic. Să nu spese dacă alții te invidiază. Cum să nu-mi pese? Da, eu de-abia aștept să mă invidieze ăștia toți, că ce emisiune deșteaptă și frumoasă face domnul Haleț la Litoral TV. Invidiați-mă, fraților, că îmi crește inima. Ăsta ci că nu e bine. Ci mai bine să te pismuiască decât să te plângă. Păi sigur că da, asta spuneam și eu. Mai bine să aibă ciudă pe mine decât să zică, bă, săracul domnul Haleț. Dar chinuie și el să facă o emisiune acolo și a, vai de capul lui. Nu! Dacă lumea nu te bârfește, înseamnă că nu ai niciun merit. Asta place! Pe mine mă bârfește toată lumea. Lasă oamenii să vorbească dacă te știi cu conștiința în păcat. Cu cât ești mai mare, cu atât cleveditorii se ocupă mai mult de tine. Nu uita! Omul superior nu pune niciun preț pe vorbele de ocară ale netrebnicilor, spune filozoful grec Democrit. Cum să zice chestia asta nemțește, că mi-ar fi plăcut să-i o transmit lui Madame Merkel. Omul superior nu pune niciodată preț pe vorbele de ocară ale netrebnicilor. Păi, dar Germania, de ce a ținut cont, mă, de declarațiile prostești ale ăstora ai noștri? Vă aduceți aminte, anul trecut, în vară, ăștia luaseră puterea și Ponta și Antonescu și doi și luptă și ma, băi, zice, Madame Merkel să-și bage mințile în cap, să-și vadă doale ei acolo, că nu Madame Merkel votează aici la noi să ne învețe ea pe noi cum să facem cu Băsescu, cu asta. Zilele trecute citisem într-un ziar o chestie deșteaptă a uneia, zice, în sfârșit, Antonescu și Ponta au aflat unde votează Madame Merkel. Ce mi-a plăcut chestia asta. Aoleu, ce s-au liniștit ăștia. Da. Au aflat unde votează, madame. Nu votează la noi, într-adevăr. Aoleu. Doamne, ce greu e să fii prost câteodată, știi? Dar eu aici vă spuneam că mă așteptam ca în momentele astea și doamna Merkel și doamna Germania să fie deșteaptă, să-i mângâie de pe cap așa pe ăștia noștri și să nu ne ia de urechi în văzul lumii. Omul superior nu pune niciun preț pe vorbele de ocară ale netrebnicilor. Să mă gândesc eu acum că Madame Merkel și doamna Germania n-ar fi omul superior din povestea lui Democrit. Probabil că ăsta Democrit fiind grec, doamna Merkel acum e foarte supărată pe toți grecii. Invidia este un sentiment egocentric de părere de rău, provocat de succesele, de calitățile, de situația prosperă a altei persoane. E un sentiment omenesc. Greu de strunit. Recunosc. Mai ales între oamenii cu aceleași preocupări.
Păi ăștia aici în televiziune, aici la Litoral TV, păi ăștia se invidiază unul pe altul de când i-a făcut mama lor. Nu știți ce luptă a fost anul trecut aici? Să-mi dai mie emisiunea de sâmbătă seara, să fac eu emisiune de la 7 seara. Eu sunt mai frumoasă ca aia, eu sunt mai deștept ca aia altă. Dacă nu mă pui, vai de mine, nu vă doresc să vedeți aici ce e pe capul patronilor când toți sunt deștepți și toți vor emisiune atunci când vrea altcineva emisiune. Ai de capul meu. Puh, nu pot suporta meritele altora. Asta e. Invidia este mai neiertătoare decât ura. Nu-mi place să spun în casă, dar nici nu vreau să nu-mi aduc aminte când am început noi emisiunea asta, cum o făceam eu, să zic, sâmbătă seara. Pac, alții zice, dar vreau eu să fac emisiune sâmbătă seara. De ce l-ai băgat pe domnul Haleț? Și mă mutau. Nu mai vreau de la ora aia. Adică de ce să facă domnul Haleț de la 9, mută-l de la 6. Și mă mutau de la 6. Eu le-am spus întotdeauna, mă, când vreți voi, este emisiunea în televiziunea voastră, mutați-mă când vreți voi. Sunt amuzante chestiile astea. Uneori sunt unii oameni care cred că, de exemplu, Haleț e interesant care are cravată roșie. De mâine ne luăm și noi cravată roșie. Serios, l-ai văzut cum dă de mână bă Haleț? Dă-o și eu de mână ca el. Nu? Ce dracu? Invidia noastră dăinuie întotdeauna mai mult decât fericirea celor pe care îi invidiem. Ei, ce frumos asta, La Rochefoucauld, un înțelept francez, vă mai citesc o dată. Invidia noastră dăinuie mai mult decât fericirea, că ăla în așa mașină nouă, bună, deșteaptă, nu? E fericit. O zi, două, trei. Dar eu îl invidiez după aia până moare. Ai văzut al dracu ce mașină e și alea. Cine știe, da, că eu muncesc toată ziua. Și eu n-am putut să-mi iau mașina ca ăla. Ai văzut ce mașină? Ăla săracu a și murit, a și uitat de mașină și invidia încă dăinuie așa. Nu-l ierta, nu-l ierta. Invidiosul își face mai mult rău lui decât celui pe care îl pismuiește. Mai periculoasă decât pisma strigată în gura mare este invidia disimulată în falsă laudă sau camuflată cu iscusință. Invidia care vorbește și care strigă este întotdeauna stângace. Să ne temem de invidia care tace. Vă place așa? Și mie îmi place. Cum să te temi, mă, de invidia care tace? Că tot rostul invidiei este să-i spui lui ăla sau să vorbești cu cineva. L-ai văzut, bă, ce a făcut ăla? Hai, de fapt ăsta îl invidiază, știi? Și întotdeauna când... Bă, mai bine fă și tu ca el, mă. Mai bine străduiește-te să faci și tu ca el. Degeaba îl vorbești de bine sau de rău dacă de fapt tu îl invidiezi. Dacă invidia aduce starea de progres, mă, vreau și eu să fac ca ăla. Este excepțional. Invidiază-l cât vrei tu, dar fă și tu ca el. Dacă tu stai acasă și zici, n-am, nu-mi dă, e te-al dracu pe ăla, uite ce a făcut ăla, de unde are ăla, de unde... Pune-mă mâna și tu și muncește și fă și tu ca el. Invidia nu duce niciodată la ceva bun. Nu vreau să vă dau exemple. Mă uitam acum zilele astea în PDL. PDL e un partid care a trăit pe umerii președintelui Băsescu și pe capul lui Băsescu și pe toată atitudinea lui. Neam de neamul lor n-au trecut de 9, de 10, de 11, de 12%. Și deodată i-a umflat ăsta, i-a dus la guvernare și acum
să macină între ei. N-ați observat la București? Ei nu știu dacă mai sunt, dacă aduni la o masă câțiva, 3, 4, 5, 6 șefi, toți vor să fie președinți, toți vor să fie șefi, toți vor să fie șefi. Frământările PDL-ului la ora actuală sunt care dintre ei să conducă o căruță fără roți și fără cal, că a plecat, armăsarul a plecat, au un măgar nenorocit în față acolo, sau, mă rog, armăsarul a frumos, nu mai e, a fugit, au rămas ăștia cu căruța, în mijlocul drum, fără roți și în față, dai de capul lor acolo. Asta îi frământă pe ei acum. Ce atitudine au ei la nivel de formațiune politică fostă la guvernare, ce fac ei acum să bat? Că ăla, că aia, ca și cum ei cred că cineva în momentul ăsta să mai uită la ei. Cred că singurul om din România care să mai uită la ei cu sinceritate, cu milă, sigur, nu cu invidie, e domnul Băsescu. Singurul care să mai uită la ce se întâmplă în momentul de față în PDL. Păi cine mai interesează ce fac ei, cum îi cheamă, care ai cui sunt, dar ei să străduie să conducă. Ce să conducă, mă? Mă uitam și în Constanța zilele trecute, de ani de zile, Chiru să bate cu Brânză, care să bate cu ăsta de a ajuns senator pe la, nu mai știu, pe la ce partid, acum Madame Udrea care să l-a înviat, i-a suflat în gură de două lui Palas și a înviat Palas. A înviat ca un balon de la folosit. Să întâlnesc în Cârciumi acum, ce pune la cale? O, săraci! Ce păcat! Ce probleme au ăștia care conduc România? Ce probleme au ăștia care au condus România? Ce monștri pot să nască democrația pe care toată lumea știe cât de bleagă și de bună e? Nu ne mai rămâne decât să ne străduim să nu fim noi niciodată atât de proști ca ei. Și țineți minte de rugămintea mea. Vă rog eu frumos să aveți noroc, măcar în 2013. La revedere!